Cu brațele doldora de bagaje și 160 de romi, maică nu s-a luat la bătaie în aeroport. Plasele, traistele și geamantanele cu care au venit direct de la Paris abia au încăput în autocare. În haosul creat, unii s-au gândit să ia taxiul, dar s-au răzgândit. Vii cu mine? E bine, până în Arad. Până în Arad? Că mă așteaptă fata în Arad. Doamnă, cum a fost la Paris? Foarte! Romii repatriați spun că pe străzile Parisului s-au simțit respectați mai ceva ca în țara lor natală. Fiecare s-a descurcat cum a putut. Unii au muncit la negru, alții recunosc că au cerșit și se bucură că pe lângă banii adunați cu greu au primit încă 300 de euro de la autorități pentru a reveni în țară. Ce să vă zic, am venit în România. A fost bine, să facem. Cum a fost, doamne? Bine. Ce ați făcut acolo? 500 de euro. Am cerșit. Perfect, 500 de euro am mărs. 500, 300 la avion, 800. Cât câștigați acolo? Unde? În Franța? La Paris. Se câștigă. Cam cât pe zi? 30, 40 de euro. La... Menager, așa. Avem... Menager? Da. Bărbat? Da. Gândi că avem un serviciu foarte bun la Ciordeală. Am avut ce mânca mami, am avut ce bea apă, am avut cola, am avut ditece. N-avem cuvinte, Dumnezeu să binecuvintează Franța. Trăim aici cum trăim acolo în altele țări, doamnă. Nu trăim, că n-avem cu ce, n-avem posibilitate. Am făcut ce am putut, doamnă, să mâncăm. Am mai strâns fer, am mai strâns... sticle așa aia, ce-am putut să trăim cu copii, doamnă? Foarte bine, uitați aici, ne-au dat bani francezii, ne-au dus cu avionul, ne-au dat mâncare, am câștigat bine la ei. Cert este că șederea la Paris le-a priit romilor. Au învățat câteva cuvinte în limba lui Voltaire. Ma, qu'est-ce que vous faites? Aujourd'hui je suis arrivé chez vous, je suis content de vous voir. Merci beaucoup, je suis Adi. Vorbești foarte bine francez. Da. Romii recunosc că nu vor zăbovi prea mult pe meleagurile românești, dar promis să se întoarcă în țară de Paști.